Da. Și eu am fost crescut în Enciulești, băi, să te ferești de acel sat, că e cam ciudat acolo chiar și noaptea. Tu iei în cap, tu iei în cap. Dacă vii cu tupeu îți dau șahmat. Dacă ai arse în cap și vii acolo, băieții mei din Enciulești te fac solo. Rămâi fără brigadă, te trimite în sapă, te trimite în gardă, te trimite la apă să le aduci apă, să le aduci apă și o ceapă cu pâine. Noi mâncăm că oricum nu avem ce prinde nici o pix de coaie. Toate s-au mutat în străinătate, că acolo doar moșii au prioritate. Se fută atunci pe bani, că ei dau pensia aia mari, ei sunt parosani, dar noi suntem golani. Eu și brigada mea facem 1, 2, 3, 4 cani, facem 4 ani de pușcărie, frate, pentru ce facem în fiecare noapte. Cu băieții mei venim acum ca să îți dăm un adun. Eu fac un freestyle acum pe loc despre Nenciulești, foști bătășani. Eu vreau să fie viitor șălăjani, că așa e bine, bine rău. E în comună cu Sandilău. Eu sunt Sandilău, acolo viitoare. Dacă ai arpe coaie, te pun în picioare, te pun în genunchi, te calc în picioare, te pun acolo la locul de onoare. Îmi dai cu frutea în buric, băi, coaie. Dacă ai arpe în cap, tu te pac, tu pute în cap și te-am terminat.